Hai, hai la copii! Ce bag? Hai la Ce mai copii! Hai Dori, hai că pe mine la Mariana! Hai, Dori! Dar să nu-i și dai nuca, lasă-o să urce să filmeze tati, bine? Hai, Mariana! Hai, Mariana! Hai! Asta e alta. Asta e alta. E alta, că nu-i coada stufoasă ca la aia altă. Nu, nu. Hai! Ia asta! Pe aia s-a dus cu nuca. Hai! Nici erodie nu știu. Hai, da! Nici-o am mers să nu... Bate cu nușile. Mariana! Mariana! Uite ce mâncă, bă, tati, asta e cu alb, vezi? Da! Dar du-te mai acolo, Isa, du-te mai aproape să vezi. Hai, Mariana! Așa, tata. Mariana, bate! Bate nuncele acolo. Mariana! Hai! Mariana! Hai, da! Hai, asta e Ține mâna întinsă, tati. Isa, ține mâna întinsă. Ține mâna întinsă, nu mâna cu nuca, și să-i dai nucă. Așa. Nu i-o da, nu i-o da, nu i-o da. Lasă să se ridice, lasă să se ridice. Hai! Hai, micuțu! Hai! Hai, Mariana! Hai, da! Mariana! Nu-o da! Dar nu ridica așa, tati, mâna, că se sperie. Hai! Mariana! Hai, da! Deci că totuși sunt pupuiuți. Când am venit, de-aia n-au venit la noi. Mariana! Hai, uite aici, tati, așa. Hai să vezi. Hai încoace. Ține o mânuță. Ține mână. Ține o mânuță. Încetuc, așa. Lasă să o iei. A văzut? I-o da nuca? Da, Nido, nu-i aici. Da. Nu-i o da nuca, că fuge. Mariana! Nu-i o da, Isuca, nu-i o da, lasă să o prindă copiii. Mitu cum stă înainte să Dorel, păi, tu nu-i o da. Nu i-o da, nu i-o da, nu i-o da. Ia-o mână, ia-o mână că pe... Prinde-o. Băi, ia așa, mă, copii. Ia-i făcut poză că s-o sui pe rochița ei. Gata, pune mâna pe ea, Pe mă. spate puneți mânuța. Hai, tati. Tati, hai de o nucă. Dă-i și lasă. Dă-i nucă. Hai. Mariana! Mariana! Hai, Mariana! Hai, Ce iute, mă. Bă, lasă să bagi acolo. eu iute! Lasă să bagi acolo. Eu nu m-am închid chipiul. Prinde mână! Ce m-a speriat! Da, să cer pe copii. Isa, nu, hai de o nucă. Nu du-te, dă-i nucuța, că nu-ți face nimic. Ai din mânuță, dă-i-o. Din mânuță că nu-ți face nimic. Lasă să bagi acolo. Nu acum, nu. Bagă-te, că-ți pun chipiul pe cap. Nu-i nimic, lasă să bagă în ghiozdanul. Vezi? Să băga în ghiozdanul. Nu, pe ți-o lua nuca. Da? Să-ți filmeze, tati. Lasă-te jos. Isa, lasă-te jos. Așa. Lasă-te jos, așa. Așa. Ține o mânuță. Ține o mână, nuca. Așa. Bravo.